La început, părea doar o altă oprire, dar ceva era diferit. Cu fiecare pas, locurile deveneau mai sălbatice, mai greu de explicat. Am ajuns în Lofoten, unde munții nu stau pe lângă mare, ci ies direct din ea. Și unde drumurile nu te duc undeva anume, ci te schimbă pe parcurs. Și abia atunci am înțeles că asta nu e doar o călătorie. Călătoria noastră continuă pe apă, în drum spre Lofoten, un loc despre care știam foarte puțin, dar care urma să ne surprindă complet. Odată ajunși, am pornit fără un plan clar, doar cu ideea de a merge cât mai departe. Și cu fiecare kilometru, peisajul devenea din ce în ce mai ireal. Nu aveam rezervări, nu aveam o destinație exactă, doar mașina și cortul de pe plafon. Așa că am început să căutăm un loc unde să rămânem peste noapte. Și nu ne așteptam deloc la ce urma să găsim. Reinebringe nu este un traseu lung, dar este unul dintre cele mai abrupte din Lofoten. Pentru a face urcarea mai sigură și pentru a proteja muntele, au fost construite aceste scări din piatră. Peste 1600 de trepte așezate manual, una câte una. Lucrarea a fost făcută de șerpași veniți din Nepal, aceiași oameni care construiesc traseele în Himalaya. Totul aici pare simplu, dar fiecare pas se simte. Diferența din nivel nu este mare, puțin sub 500 de metri. După hiking, ritmul s-a schimbat complet. Am pornit pe jos spre O, pe o șosea îngustă, unde din când în când treceau mașini pe lângă noi. Era neașteptat de cald, fără vânt, fără nori. Genul de zi pe care nu te aștepți să o găsești atât de departe în nord. Nu era liniște completă, dar nici agitație, doar drum, munți și mașini. Și la capătul drumului am ajuns în O, unul dintre cele mai mici și mai vechi sate din Lofoten. Numele lui este doar o literă. O, în norvegiană, înseamnă râu și vine de la apa care trece chiar prin sat. A fost mult timp un sat de pescari, unde totul se învârtea în jurul codului uscat. După zile petrecute pe drum, am ajuns la Riten, un traseu diferit, mai deschis, mai liniștit. Aici nu mai sunt scări, doar poteci care urcă ușor printre munți. Totul pare mai simplu, dar peisajul se deschide cu fiecare pas.
Vântul se simte altfel aici, iar liniștea e completă. Fără să-ți dai seama, ajungi din ce în ce mai sus, până când apare Kvalvika, o plajă ascunsă între munți, unde oceanul ajunge direct la capătul lumii. La haicul Manen nu se vedea aproape nimic, doar ceață peste tot. Mergeam fără să știm exact ce urmează. Totul era acoperit, liniștit, aproape ireal. Și apoi, pentru câteva secunde, s-a întâmplat ceva. Umbra noastră, proiectată în ceață, înconjurată de un curcubeu de lumină. Un fenomen rar numit Gloria. Apare atunci când soarele e în spatele tău, iar lumina se reflectă în picăturile din ceață. Nu durează mult, dar în momentul în care îl vezi, îți dai seama cât de special este. Toate drumurile încep pe asfalt. Unele te obligă să încetinești. Am urcat pe feribot fără să știm exact ce urmează. Doar că, dincolo, era Senia. Și odată ajunși,
am pornit din nou, fără rezervări, fără un loc anume. Doar noi, mașina și ideea că undeva trebuie să existe un loc unde să ne oprim. Dar Xenia nu e genul de loc care se arată imediat. Te face să mergi, să cauți și să te întrebi dacă ai ajuns prea departe. Până când, într-un final, începe să se dezvăluie. După ore întregi pe drum, nu mai căutam peisaje, doar un loc unde să ne oprim. Un loc simplu, cald și exact ce aveam nevoie. În astfel de momente, mâncarea nu mai e doar mâncare. E pauza dintre două locuri și liniștea dintre zile. Nu îți amintești mereu ce ai mâncat, dar îți amintești perfect cum te-ai simțit acolo. Și pentru prima dată, în ziua aceea, totul s-a oprit. A doua zi am pornit din nou, fără prea multe cuvinte, doar spre următorul loc. Am lăsat mașina și am mers mai departe pe jos. Nu știam exact ce o să vedem, doar că undeva în față era Segla. La început nu pare nimic special, doar un alt traseu, un alt drum. Dar locurile astea nu se arată din prima. Te fac să ajungi până aproape și abia apoi îți arată de ce ai venit. După ce am cucerit muntele, ne-am continuat drumul către Tromsø. După zile pline de drumeții, ne-am bucurat de primul nostru hotel din întreaga călătorie, chiar în Tromsø, un oraș spectaculos care ne-a cucerit imediat. Camera a fost primitoare și confortabilă,
exact ce aveam nevoie pentru a ne încărca bateriile, iar micul dejun a fost surprinzător de variat și delicios, perfect pentru a începe o nouă zi de explorare. Biserica Tromsdalen este cunoscută ca și Catedrala Arctică și este o biserică modernă construită în 1965, faimoasă pentru forma ei inspirată de munți și ghețari. Este unul dintre simbolurile orașului Tromsø și găzduiește atât slujbe cât și concerte. În continuare, ne-am pierdut pe străzile orașului Tromsø. Orașul găzduiește o mulțime de magazinuri de suveniruri, printre care și Sami Shop. Sami People sunt un popor indigen din nordul Europei care trăiește în Norvegia, Suedia, Finlanda și Rusia. Au o cultură, limbă și tradiții proprii și sunt cunoscuți în special pentru creșterea renilor și muzica lor tradițională numită joik. În magazinele Sami Shop poți găsi produse tradiționale ale culturii Sami,
precum obiecte handmade, bijuterii din argint, haine tradiționale, articole din piele de ren, suveniruri și produse inspirate din viața și tradițiile lor. Înainte să mâncăm, am intrat într-un loc care nu părea doar un restaurant, mai degrabă un muzeu al vieții de aici. Pereții sunt plini de povești despre pescari, despre mare și despre cum se trăia aici cu mult înainte de turiști. Tot ce vezi în jur explică și ce ajunge în farfurie. Nu e doar mâncare, e parte dintr-o tradiție veche din nord. Și pentru prima dată urma să încercăm și noi carne de balenă. În mijlocul peisajelor nordice am găsit ceva cu totul special. Un magazin ascuns într-un lavu, cortul tradițional Sami. Un loc mic, dar plin de farmec, unde cultura locală prinde viață prin obiecte, detalii și oameni. Lavu e
este cortul tradițional al poporului Sami indigen din regiunile arctice ale Scandinaviei. Este folosit de sute de ani și a fost gândit ca o locuință mobilă, adaptată vieții în natură și deplasărilor cu turmele de reni. Are o formă conică și este construit dintr-o structură de stâlpi de lemn dispuși circular, acoperiți în mod tradițional cu piei de animale sau, în prezent, cu pânză rezistentă. În vârf există o deschidere care permite ieșirea fumului de la focul făcut în interior. Laavul este centrul vieții de familie pentru Sami, oferind adăpost, căldură și un spațiu comun în mijlocul naturii dure arctice. Astăzi este încă folosit în contexte culturale, ceremoniale sau turistice, păstrând vie o parte importantă din tradiția și identitatea Sami. După mai mult de 2 săptămâni prin Norvegia, am început drumul spre casă. Dar înainte să ne întoarcem, mai avem o ultimă oprire. Cu cât mergem mai spre est, peisajul începe să se schimbe. Munții au dispărut treptat, iar totul devenea mai liniștit și mai rece. Și apoi am ajuns în Jukkasjärvi, un loc mic din nordul Suediei, cunoscut pentru ceva ce pare imposibil. Un hotel unde camerele sunt construite complet din gheață, nu doar iarna, ci tot timpul anului. În fiecare sezon, camerele sunt recreate de artiști din toată lumea. Totul, de la pereți până la paturi, este sculptat în gheață. Și după toată călătoria, acesta părea ultimul loc la care ne-am fi așteptat. Aflăm în varianta construită iarna, ci în partea deschisă permanent, care există tot timpul anului. În fiecare iarnă se construiește un hotel din gheață și zăpadă, chiar lângă râul Turne. Totul a început în anii 90, când un artist a organizat aici o expoziție într-un iglu. Unii dintre vizitatori au rămas peste noapte în interior, iar de acolo a început totul. Astăzi, locul este reconstruit aproape în fiecare an. Gheața este luată direct din râul înghețat în timpul iernii, iar fiecare cameră este creată de artiști diferiți din întreaga lume.
este sculptat manual. Pereții, paturile, luminile, chiar și paharele din bar sunt făcute din gheață. Partea în care ne aflăm noi este cea care este deschisă tot anul, răcită permanent cu energie solară în timpul verii. În interior, temperatura rămâne constantă între minus 5 și minus 8 grade, iar fiecare cameră este sculptată complet din gheață. Totul arată mai mult ca o expoziție de artă decât un hotel obișnuit. Niciuna dintre camere nu seamănă cu alta, iar liniștea din interior face tot locul să pară ireal. Chiar și în mijlocul verii, aici totul rămâne înghețat, iar partea cea mai ciudată este cât de repede uiți cât de rece este.
Nu am părăsit hotelul fără să gustăm un cocktail. Teddy pare că și el s-a bucurat de apa băută din paharul de gheață. Am trecut din nou cercul polar, de data asta în Suedia, al doilea din această călătorie. Pe drum am văzut reni, așa, pe marginea șoselei, ca și cum locul acesta încă aparține naturii și poate asta a fost și ideea întregului drum. Să vezi cât de aproape e lumea asta de noi și cât de sălbatică rămâne. Și aici se termină totul. Mulțumim pentru vizionare și vă așteptăm la următorul vlog.